TED Talks vă invită la o nouă emisiune astăzi. Alături de mine va fi în această ediție domnul Dan Năstase. Domnul Dan Năstase este regizor tehnic la Teatrul Odeon și astfel îmi respect și eu promisiunea pe care am făcut-o în urmă cu niște ediții, că în această emisiune vor veni oamenii care creează teatru. Oamenii fără de care teatru nu se poate. Și să știți că oamenii fără de care teatrul nu se poate nu sunt actorii și regizorii, deși probabil că vă imaginați că ăsta e adevărul. Teatrul nu se poate fără foarte mulți oameni. Foarte mulți, nici nu vă puteți imagina. Unii dintre ei sunt excepțional de esențiali. Probabil că unii dintre dumneavoastră nu știți ce înseamnă regia tehnică. Domnul Dan, ce e regia tehnică? Da. Mai întâi, de acești mulți oameni de care spuneați, hai să-i numim tehnicieni, tehnicienii de scenă. Ei sunt electricieni, sonorizatori, mașiniști, recuziteri, cabiniere, machiaj. Deci o întreagă echipă foarte bine pregătită pentru a-și face fiecare treaba lui. Regizorul tehnic coordonează această echipă. Adică el, de la programările pentru repetiții, pentru spectacole, până la verificarea a ceea ce fac, și sigur că munca noastră în repetiție e cea mai importantă, pentru că odată e și spectacol, atunci lucrurile merg mai bine, sunt unse, să le numim așa. E foarte greu că noi suntem între tehnicieni, regizor artistic și scenograf. Noi suntem pe scenă, ei sunt în sală, cum s-ar zice. Actorii, de asemenea, sunt în grija noastră ca, de asemenea, coordonare, programare, repetiții, spectacole. Munca e complexă, nu putem numi grea, dar trebuie potrivite lucrurile în așa fel încât să fie perfecte. De ce zic perfecte? Nu în ideea de a umfla, să zicem așa, importanța unui regizor tehnic. Dar dacă nu există perfecțiune, micile defecțiuni se văd. Ce se vede nu e bine. Există și o vorbă în teatru, când tai câte o scenă care... Ce nu se vede, nu se fluieră. Deci atunci noi nu vrem fluierături ca să nu se vadă. Exact. Bun. Cum să vă spun? Trebuie să pornească totul lăsând deoparte munca în sine, de la o dragoste, și nu exagerez, față de teatru. Teatrul în sine ca fenomen. Spectacolul. El este cel care penetrează emoțional publicul. Publicul de ce vine la teatru? Tocmai pentru a se relaxa, pentru a gândi, pentru a se oferi diverse teme de gândire, poate, sau de o altă natură, psihologică. Pune mâna pe o carte după ce a plecat. Bun. Și atunci, dacă dragostea noastră față de teatru, mă refer la cele, să zicem, regizorul tehnic, care e obligatoriu, el are funcție artistică. Noi avem pregătire, eu personal am făcut și regie teatru. Noi avem pregătire artistică în sensul unei școli care încă nu știu dacă se face, dar s-a făcut pe vremea mea. Să fac o precizare acum cu ocazia asta, că am întrerupt ce vreau să spun. Eu lucrez în teatru din 1981, adică am 41. Mulți înainte. Mulți înainte. Se vede cât ori mai fi. Sper să fiu la fel de cum să vă spun, de performant cum cred eu că am fost. Așa. Rămăsesem la faptul că dacă nu iubești teatru, nu ai cum să să legi totul ca să fie bine în ceea ce înseamnă compartimentele tehnice. Prin, bineînțeles, cerința regizorului și a scenografului. Aici este marea bătălie, că ei își doresc ceva, noi prin condițiile tehnice putem oferi ceva. Trebuie să se caudă la o înțelegere, că de multe ori nu se poate, chiar n-ai cum să realizezi niște lucruri. Dar compromisul ăsta trebuie să fie constructiv, adică să fie, din punct de vedere artistic, ceva care să placă, nu? De fapt, vreau să vă unde mă întrerupsesem eu cu pauza aia, cu, paranteza făcută, că noi avem pregătire artistică. Deci noi trebuie să privim din punct de vedere
și artistic și tehnic spectacolul. După ce spectacolul este în premieră, noi suntem custodele spectacolului. Asta e foarte important, că noi trebuie să îl menținem așa cum și l-a dorit regizorul artistic, în plenitudinea lui, adică să nu aibă probleme tehnice pe parcurs, să nu aibă probleme actoricești, adică poate să vină un actor care nu are chef să joace, taie din replici, face ceva, încurcă spectacolul, nu-i mai dă, nu neapărat strălucirea, că nu toate spectacolele strălucire, nu-i mai dă valoarea aceea pe care... autentică, exact, inițială. Exact. Și noi toate astea le consemnăm într-o condică de spectacole astea. Sigur că le reglăm, sigur că sunt probleme care se rezolvă, iar micile accidente, uneori sunt și mari, acolo nu mai avem ce face. Alea se întâmplă și trebuie să vedem cum ieșim din ele în timpul spectacolului, că suntem live. Nu e ca la cinema, ca la film, nu? Da, oprești, dai stop. Da, și o luăm de la capăt. La revedere, nu. Și s-au întâmplat multe. Sigur că actorul știe să iasă. Regizorul deja nu mai are ce face la spectacol. El și-a făcut treaba. Acum, noi tehnicienii, de asemenea, știm cum să... un eventual accident, cum să-l manageriem, să zic așa. Dar, în general, lucrurile merg bine. Oamenii sunt atenți. Cu cât sunt mai pasionați de ceea ce înseamnă spectacolul și teatrul în sine, ei nu au cum să greșească. Ei, fiecare în felul lui, e un artist, tehnician. Nu vă știți, eu am făcut și 2 ani de mașinist, am cărat decor, am tras cortină, am făcut cortină, am făcut manevre tehnice, la ștangă, cum se cheamă, ridicat decoruri și coborât, la bara aceea de care se agață decor. Bun. Nu vă spun ce încărcătură emoțională e când ridici cortina. Pentru că se bat 3 gonguri, mă rog, regizorul clinic bate cele 3 gonguri, asta e spectacolul clasic, uneori și fără să începe o muzică, mă rog, și se ridică cortina la un moment dat, un anumit semnal. În momentul în care primești semnalul, îți dai seama că e o încărcătură emoțională, ridici, că trebuie să o ridici mai încet, trebuie să o ridici foarte repede, îți iese, nu-ți iese. Manevrele tehnice de asemenea sunt încărcate și ele de emoție. Cel care are o responsabilitate să cadă la timp, o anumită cortinetă, un decor care este agățat, sau recuziterul care trebuie să scoată niște scaune, să bage o masă, etc., mă rog, elemente de recuzit. Deci toți suntem implicați emoțional. Adică nu e tehnic nu e tehnica unui ceas care funcționează, nu e doar un ticăit care trebuie să iasă perfect. Electricianul care pune o priză. Nu, ăla are textul spectacolului, știe exact mișcarea actorului și știe când să dea o anumită lumină, când să o scadă, când să o scoată, iar sunetistul de asemenea. Deci noi suntem cu toți implicați emoțional. Și dacă ești implicat emoțional, automat trebuie să fie o dragoste, nu? Că există și, din punct de vedere tehnic, relații între oameni, pur și simplu profesionale, matematice. Nu. Aici, la teatru, nu ține așa. Dacă nu ești implicat emoțional, tehnicianul nu, hai că exagerez, nu că nu are ce căuta, dar nu e ăla care îți trebuie. Că de multe ori noi stăm în culise și savurăm, ca să zic așa, anumite scene care ies foarte bine actorilor. Asta înseamnă că oamenii își iubesc în primul rând actorii, spectacolul respectiv și apreciază și munca lor. Și dacă tu ai această atitudine, obligatoriu trebuie să fii și tu foarte implicat. Așa e. Deci, practic, eu sunt coordonatorul acestei echipe tehnice. La Odeon e o echipă tehnică deosebită. Suntem mulți vechi. Nu știu cine ar fi plecat din teatru ca să... Da. Așa e. Asta m-am gândit și la altă meserie. Eu am fost student la construcții și am abandonat facultatea de construcții și m-am angajat la Teatrul Giuleș, cum era atunci, ăsta Odeon, în 81, mașinist, mânuitor decor. Și primul spectacol a fost Cocoșelul neascultător. Totul era foarte simplu. Când s-a ridicat cortina și... Da, emoții... Scuzați. Când s-a ridicat cortina și am auzit aplauzele și țipetele copiilor, am fost inoculat.
cu o substanță așa numită, din creier venită, care m-a îmbolnăvit pe viață. Și am zis, ăsta e locul meu, scena. Și mă rog, după aia am evoluat. Dar impactul a fost atât de puternic emoțional, încât eu am zis, nu am unde să, în viața asta, eu nu am alt traseu decât aici. Și nu am simțit venitul la teatru ca venitul la oricare alt serviciu. Am venit de drag, dar eram remunerat, cum se zice. Da, pentru dragoste, da. Un lucru extraordinar. Și n-am mai putut, am avut niște încercări în viață, dar nu le povestim aici. Nu am putut să plec din teatru. Am plecat o perioadă, dar m-am întors, foarte scurt. Nu am putut. Adică nu am putut renunța la o lume, un univers al meu deja creat, într-o altă lume sau în alt univers unde n-aveam ce căuta, n-aveam nimic comun. Dar, mă rog, asta este cazul meu. Mulți mai pleacă acum din motive materiale, astea nu. Niciodată nu m-am gândit la ce salariu iau, cum iau, și au fost salarii, și acum sunt destul de mici. Dar nu. Ideea de a trăi viața mea și prin teatru. Adică e ceva din mine. Nu pot să spun că sunt într-o continuă relaxare, adică eu nu fac nimic și asta. Da, culmea, fac ce-mi place și nu simt că am muncit. E ca o pas, bine, eu sunt creator, să zic, un regizor sau mai vorbim. Sunteți un fel de recreator. Mi-a plăcut foarte tare cuvântul custode. Da. Pentru că e un cuvânt atât de potrivit, pe care, apropo de a custodia, de a curatoria ceva, da? În teatru independent neexistând regie tehnică, pentru că teatru independent încearcă să facă cumva cele mai puține persoane posibile implicate, implicabile. Teatrul independent are un factor mai ridicat de deteriorare în timp. Se deteriorează mult mai repede spectacolul. Acum când mi-ați spus, am realizat chestia asta. Pentru că totul ajunge să stea doar pe umerii actorilor. Regizorul, exact cum zice și noastră, a făcut treaba, a plecat, rare ori vine, tehnicul, adică lumini și sunet maxim, dacă există un om și pe lumini și pe sunet, e mult, de cel mai multe ori. E încărcat și vine puțin, nu stă, nu se reia spectacolul, nu se fac repetiții și atunci totul e pe umerii ce își mai aduc aminte actorii. E tragic într-un fel, pentru că se îndepărtează de ceea ce este spectacolul teatral, pe care poți să-l vezi la 10 ani după uneori și să fie același spectacol. Că asta e fabulos uneori. Oricum, spectacolul are o viață a lui. El nu stă pe loc. El de la zi la zi are cum ar fi vinul vechi. El, pe măsură ce se învechește, câștigă, adică are calități mai bune, se rafinează. Da. Așa și spectacolul, el se așează într-un fel, intră într-o rutină, dar asta nu înseamnă că se degradează sau de multe ori se îmbunătățește. Dar exact, ca vinul. Exact, de asta se îmbunătățește, pentru că actorii sunt mai relaxați, lumea știe ce are de făcut, se merge acum foarte bine pe nuanțe, pe detalii și ca orice actor care știe bine textul și mișcarea, poate să joace, e stăpân pe el. Și de multe ori, cum am vorbit în discuțiile intime, cum am avut în discuții intime cu, hai să zicem, Radu Beligan. Și eu repetam cu el la Amadeus, Peter Sheffer, el era salierii, mă rog, dumnealui. L-am iubit foarte mult. Eu făceam figurații acolo, aveam 17 intrări. Wow. Și trebuia să-i pun perucă, să-i pun oglindă, să-i pun halat, să-l scot, să vin cu brigiu, că-și taie gâtul, etc. Mă rog, cum e piesa. Eu nu m-am despărțit de el. Eu de la prima repetiție la scenă până s-au terminat spectacolul, eu nu am plecat din locul meu, din culise, unde stăteam lângă el. Eu nu știu altceva. Scena nu era, era el cu mine. Eu cu el. Și, și am rămas foarte surprins când la anumite spectacole, la
monologe avea așa o strălucire care mă copleșea pe mine, cel obișnuit cu textul, cu mișcarea și cu spectacol de spectacol, repetiție de repetiție, cum fuseseră. Dom'le, nu se poate ce mai să zice, nu știu de unde mi-a venit. M-am simțit mai bine așa. Adică sunt nebănuite resursele actorului, a creatorului în general. De multe ori nici ei nu știu cum le-a venit sau ce le-a venit, de-au făcut ceva sau nu au făcut. E bine să păstreze când pot să păstreze ceva, că și în repetiții ei vin cu o propunere care poate să fie bună sau nu. Regizorul stabilește. Dar de multe ori propunerile sunt bune, mai ales cei care au experiență, că simt colegii, simt și, eu știu, poate ideea regizorală. E sigur că din culise de acolo nu avem cum să nu tremurăm cu toții la ce se întâmplă. Și iarăși vin așa ca încă o subliniere. Dacă nu e iubire, nu mai spun pe aia dacă e iubire, nu e nimic, nu e. Dar e în mintea tuturor. Dar emoția este totul. Dacă nu ești încărcat de emotivitate, nu aia copleșitoare, să te scoată din... Nu, constructivă. Nu ies lucrurile. Adică eu aveam un spectacol ăsta mai nou, Constructorul Solnăs. Și spectacolul începea cu o muzică. Muzica asta normal, ca orice muzică, așa cred eu, avea niște accente. La anumite accente eu trebuia să fac câte o manevră tehnică. Aveam vreo 7 ridicări și coborâri de elemente de decor. Și se culmina cu o masă care trebuia să cadă pe scenă la ultimul acord muzical. Eu n-aveam nici partitură, nici nimic. Trebuia să fi învățat toată nebunia aia. Și cum să-mi calculez eu în cap ca să dau semnalele băieților că ei nu merg, mâna mea, ca să-mi iasă mie perfect. Era ok dacă nu era, dar mie, perfecționistul să zic, nu, domne, zice, nu e bine, domnule, dar nu, când a căzut masa s-a terminat și muzica. Zic, eu așa văd lucrurile. Da, facem așa, dar iese. Și a ieșit. Și aveam o satisfacție enormă. Deci pentru mine începutul ăla de 2 minute, ăla era tot spectacol. Aia era concentrarea mea maximă care efectiv mă copleșea în sensul ăsta de consum emoțional. Dar eram atât de satisfăcut că mi-a ieșit încât îmi reveneam rapid. Și replierea? Exact, da. Și eram așa mulțumit și aplauzele care erau și în sfârșit. S-au primit de multe ori aplauze doar la manevre tehnice, dacă ați auzit vreodată chestia asta. Era un spectacol, deranjez cu exemplele astea? Nu, Doamne, sunt minunate. Da. Era un spectacol, era mașinist, o chestie foarte veche. Cum s-a făcut de a rămas Catinca fată bătrână? Un Nicolae Țic sau nu știu cine a scris asta, poate greșesc, nu mai țin minte. E datoria voastră să căutați, da? Deci, corect. Și spectacolul începea așa, era un val de mireasă, cât scena de mare, până la buza scenei. Căptușea, să zicem, scena până la buza ei. El era ridicat așa la un anumit nivel, urma se stingea sala, începea o muzică și pe muzica aia, într-un ritm, așa, ritmul muzicii, se ridica voalul, se ridica la ștangă prin frânghiile respective, că era agățat de bara respectivă, se ridica până la un anumit nivel și de la un anumit nivel, de undeva de la pasarelă, cum e podul scenei, trebuia să tragi de sforicele ca să iei fața aia fundalului care era pe buza scenei, să facă o burtică. De ce? Pentru peste acest voal de mireasă, să-l numim așa, erau acele floricele care se pun în piept la nuntă. Da. Și alea cădeau frumos, erau ca o ploaie de floricele. Cu cât era burtică, mai bine ele nu se agățau mai pronunțat. Și eu eram la pod și trăgeam de sforile alea, cu mare atenție când trecea ștanga asta, bara asta deasupra privirii mele, aveam manevra mea, știam eu cum să acționez. Și treceam de aia cu ritmul meu și asta, făcusem exerciții, știam cum.
Iar gura mea era plină de floricele, ca castorul eram. Pentru că eu scuipam din alea ca să mai cadă și de sus. Ca să fie efectul mult mai amplu, mai viu. Și eram, vă dați seama ce penibil pentru mine acolo, așa, dar lumea nu vedea decât frumusețea florilor care cad, da. Acele ploi de flori, bun. Și făceam, eram penibil, eu știam, dar eram foarte concentrat și râdeam după de mine însumi în sinea mea. Da. Și mai scuipam așa, că le scuipam părâle, arhajam, aveam un întreg ritual, bă, că știam cum să mi le așez, eram așa, da, cu florile astea. Și bă, și eram atât de atent să-mi iasă chestia asta. Ei, pe toată această manevră, pe muzica aia, care era așa ușor tristă, mă rog, spectacolul... A rămas fată mare, adică e clar din titlu. Da, și nu știu ce. Și cădeau alea. Doamne, s-a terminat manevra asta și s-au luat aplauze. Lumea a început să aplaude. Le-a plăcut pur și simplu acest efect tehnic. Sigur, gândit de regizor, noi l-am executat așa cum trebuia și, uite, lumea mulțumită. Mare satisfacție. Nu mai există, era tradiție, cortinier, ăla care face cortina la aplauze. Ăla numai asta făcea bine, nici eu n-am prins. În 81, dar spuneau, băieți, aveam unii care făceau cortina, mașiniști vechi, extraordinari. Adică nici nu atingea bine pământul, se ridica, știa când cu aplauze, când intră, ies la rampă actorii, când... Și asta era o mare, cum să spun, reușită, o meserie, să o numim, cortinier, chiar așa era, cortinier. La Cluj am fost și se făcea o cortină fluturi asta care se din lături și era un nene vechi acolo și aveam și noi pe nenea vechi al nostru și nenea veche al nostru a făcut cortina fluture. Nu mai știu, nu era la Teatrul Național, în altă parte am jucat, la o casă de cultură. Și când a făcut nenea asta al nostru și făcea niște poale așa, în timp o închidea și o deschidea și când venea așa cu... L-a luat ăla, l-a împupat, l-a luat în brațe, zice, n-am mai văzut așa, mă rog, în limbajul lui, acolo nu pot să reproduc. Dar doi oameni simpli, de culise, nu știe nimeni, cu bucuriile lor legate de spectacol și de meseria lor. Iar asta trebuie să vă spun neapărat. Când am venit în teatru, era angajat un domn, Alexandru Petrică. De la 16 ani lucra. A ieșit la pensie de la noi. Deci toată viața lui a fost mașinist. 46 de ani de teatru. El n-a lucrat nimic. A lucrat la Madame Bulandra, la doamna Lucia Zdorza Bulandra, Madame, că e franțuzic, nu în sensul... Nu în sensul de Madame de astăzi, de Madame de atunci. De atunci, da. A lucrat acolo, după aia a lucrat la circ, la televiziune și de la televiziune de la noi și a ieșit la pensie. Ăsta știa tot ce înseamnă scena. Deci, la montare de decor, nu se certa cu scenograful. Nu se certa cu regizorul. Venea cu argumente. Nu vă supărați. Aici așa, cum e de acolo? Ăla ce vede din scenă, din sală, de la loja aia, ăla ce vede? Din locul ăla ce vede? Și eu dacă vin cu aici, cu asta, pe nu vin urât așa, în curba asta, în loc să vin drept, frumos, ca să vadă. Păi să vedem cum e. Ba, aveți dreptate, domnul Petrică, facem ca dumneavoastră. Că era firesc să fie. Era firesc, da. Că îl ajuți. Nu toți au. Regizorul artistic are treaba lui. Și asta am spus-o întotdeauna. Lăsați să vedem ce spune. Lăsați, tehnicienilor. Lăsați să vedem ce spune. Lăsați ce propune. Vedem cum facem. Reușim să facem ca el și e bine, e minunat. Nu nu dacă e greșit ceva, corectăm noi. Trebuie să înțeleagă, nu că are vreo ambiție, că așa e bine. Nu se face niciodată cum vrei, ci cum e bine. Și știm fiecare că avem greșelile noastre. Nu putem fi... Așa e, așa e. Ochiul de lângă tine, de ce ai nevoie și de un asistent și nu știu ce? Și ia vină mă să vezi tu ce am făcut aici. Bă, nu prea îmi place aici. Aoleu, zice. Ia să văd. Bă, ai dreptate.
Adică sunt. E nevoie. E nevoie de mai multe perechi de ochi. Sigur. Bun. Exact, mi-a plăcut argumentul ăsta, dar de acolo ce se vede? Da, de acolo ce se vede? Că într-adevăr trebuie să ții cont de foarte multe puncte de vedere. Că nu creezi un spectacol doar pentru ochiul central și atât. Da. Nu e doar o cameră de luat vederi care te vede de acolo și asta e tot. E o sală întreagă. Da. E o sală întreagă și Iar contează. manevrele tehnice trebuie să făcute curat. Nu așa, talmergi, balmergi. Mie îmi plăceau manevrele la vedere. Când se face o lumină așa, nu de schimbare aia, bleu de regulă, închis, ca să vadă lumea ce se întâmplă, dar oamenii nu disting decât siluete. Nu, pe lumină. Îmbrăcat cât de cât așa, ca să fie în concordanță cu ce se întâmplă pe scenă. Așa, nu neutru sau un salopete, ceva așa, elemente. Costum, cum a gândit scenograful, costumier, mă rog. La vedere. Pentru că simți și publicul. Publicul se uită și la tine. Da. Și chestia asta, mie, mai ales când eram foarte tânăr, eu intram în toate figurațiile posibile. Făceam figurație la greu, în orice. Nu refuzam nimic. Că îmi plăcea să intru. Aveam fel și fel. Dar simțeam publicul. Și îmi plăcea să am o eleganță în mișcare, în asta. Nu, de multe ori, bineînțeles că eu întrebam regizorul artistic, dom'le, vin așa, da, e foarte bine, nu vin pe acolo, vin pe aici, că după ce duc asta, scot ailaltă să am o înșiruire. Un flow. Logică, da, să nu vin așa, mă duc, mă întorc, chiar vin, nu, să fiu așa într-o sinuozitate, așa. Mă rog, și da, îmi plăcea, adică, și probabil că și intrând în scenă, am făcut și mici rolișoare, 3 replici, 5, 7, dar intrând în fenomenul ăsta, prin toate laturile lui, așa zic, prin mai multe laturi, nu ai cum să nu fii legat, cum să zic, umbilical, sună prea... Nu, ăsta e adevărul, că te legi și umbilical de lucruri. Asta e, emoțiile autentice creează cordoane umbilicale. Astea sunt relațiile autentice. De-aia și simți durere uneori. Când te desparți de ceva care ți-e cu adevărat drag, indiferent ce ar fi, nu trebuie să fie un om, poate să fie un loc în care ai fost. Categoric. E o legătură umbilicală și e dureroasă. Despărțirea de așa ceva. Da. Mă rog, experiența mea este vastă, ca să zic așa. Am și povești multe. Eu personal am trăit transformări imense. Pentru că nu e bine nici să rămâi așa pe loc, că zici aia. Nu, oamenii se schimbă. Ce făceam eu acum 20 de ani, când mă gândesc așa, anumite aspecte ale vieții. Nu eram eu ăla. Nu sunt eu ăla de atunci și așa e. Dar asta nu înseamnă că structural, nu. Te îmbraci altfel, cum e în viața de zi. Așa. Mai pui un tricou, mai nu știu, dar tu rămâi ăla. Dar și teatrul a făcut la fel? Adică acum, aflând că aveți 41 de ani, wow, acolo, 4 decenii. Da. Structural, cred că fundamental teatrul a rămas același. Dar s-a cosmetizat diferit, probabil, nu? Da. Pentru că, vezi, și asta după 90 e o mare provocare a fost și acum cu modalități noi de exprimare. Nu poți să zici, ce teatru se făcea când eram eu cu ăia clasic. Nu. Lucrurile se schimbă, se transformă și este firesc să fie așa. Tu trebuie să le înțelegi. Înțelegerea nu înseamnă că trebuie neapărat să fii din punct de vedere, eu știu, nu neapărat cultural, informațional, să stai la punct, dar să vezi cum răspunde publicul, de ce ăluia de acum îi place așa și mie nu mai place. Sunt eu sau el de vină? Și undeva trebuie să găsești răspunsul pe undeva, să dai și adică să vezi cum faci. Băi, stai mă, că dacă e cam vorba aia, pe dacă 9 inși spun că ești beat, te duci să te culci, sau 10, nu știu. V-ați dus departe, eu știam cu 3, dar e bine cu 9. Da, ca să fii sigur că te culci. Așa, și atunci, da, nu poți. Vrei să vezi ce a vrut nenea respectiv,
sau doamna respectivă, regizor, asta, scenograf, de ce e așa și nu e așa, de ce scaunul are un picior mai scurt și ăla trebuie să stea într-un fel. Da, dacă are idei și asta, da, înțelegi. Nu, lucrurile nu, ca în artă, de fapt, în arta plastică, în muzică, nu au staționat acolo. Ele s-au mișcat, de-aia au apărut curente artistice, că oamenii simți nevoia să se exprime, să spună ceva nou. Ce a fost de spus, a fost spus. Am un prieten pictor. Are 80 de ani, chiar ieri am plinit, Constantin Andronic, l-am felicitat, am fost și la el. Personal să-l felicit. El a fost elevul lui Ciucurencu. Ciucurencu a fost Alexandru Ciucurencu, mare pictor, era rector atunci la Academia de, sau cum se chema, asta de arte. Institutul, da, cum era, acum s-a tot schimbat, Academie, Universități, mă rog. Și Nicolae Grigorescu, așa era, da. Și Ciucurencu povestea despre artă. Zice, măi, arta a mers, era în vârstă și nu limita ca să faci. Arta a mers și așa până la un punct, în felul ei și asta. Până a venit un drăgușor și și-a băgat coada și s-a schimbat totul. Drăgușorul ăla era Van Gogh. Foarte frumos. A fost Marcel Duchamp cu avantgardă. Da, alt drăgușor. Și atunci lumea începe să aibă idei, se deschide și este firesc. Acum vedem spectacole cu tehnică foarte dificilă. Nu? Video, lumini inteligente, tot felul. Foarte bune, foarte... Dar când tehnica umbrește actul artistic sau acoperă ceea ce pe actor sau regizor altceva, nu prea mai e. Trebuie să te ajuți cu ea, dar să nu fie dominantă. Mulți apelează la multe efecte de genul ăsta, regizor sau scenograf, ca să ascundă nu știu ce. Nu, dom'le, lasă-l să-l vezi pe ăla, că pe ăla ai venit. Mă rog, sunt situații în care te fură proiecția video și nu ești atent ce zice ăla pe scenă sau trebuie echilibru foarte bun, dar mulți insistă pe chestia asta, nu zic că e rău sau bine, dar măsura trebuie să o găsești. Da, e tot timpul vorba de un echilibru care trebuie căutat. Da. Între scenografie oricum fusese dintotdeauna, că și acum jumătate de secol, când începuse să fie scenografia din ce în ce mai spectaculoasă, până la urmă și-au dat seama că era necesar să se revină la jocul actoricesc, că acolo stătea scenografia, trebuie să fie o copertă, trebuie să fie ceva care ajută actul artistic în sine, sigur. Nu ceva care copleșește. Exact, da. Că atunci este Jean-Michel Jarre, jocuri de lumini și muzică, și atunci nu mai e nevoie de oameni. Categoric. Foarte frumos, e un spectacol în sine, dar nu e teatru și atunci nu mai e nevoie de actori. Da. Nu știți că de multe ori se discută printre cei care au vizionat. Zice, spectacol de regie. Adică actorii nu se văd. Nu că nu se văd din motivele că ei nu sunt în stare să se ridice. Regizorul își face treaba. Lumea l-a apreciat, că de-aia și-a zis, dom'le, spectacol de regie, dar ăștia-s varză. Nu dăm niciun fel de exemplu. Poate să fie nu, dar sunt generale și sunt peste tot, pe toate meleagurile. Și atunci, de-aia totuși actorul, ăla trebuie să se vadă. Îmi spunea George Voicu, un actor al Teatrului Odeon, fost Giulești. Mare actor. Am fost bun prieten cu el. Noi mergeam în turnee cu Bărbierul din Sevilla și dormeam în aceeași cameră. El avea aragaz fierbător, eu aveam reșou fierbător, oale și ulcele fiecare. Și găteam. Excepțional. Găteam în camere, că n-aveam ce să facem. Fierbeam, alea ziceai că suntem la room service. Da, găteam numai pentru noi. E doar room service, exact. E service la noi, room. La noi, da. Și el îmi povestea, dacă e autentică povestea, mă rog, nu știu, dar fusese la Londra și o văzuse pe Glenda Jackson, o mare actriță britanică. Și ea s-a ridicat cortina așa într-o liniște desăvârșită, scena semi-întunecată, ea undeva în fundul scenei și a început cu pași așa mărunți, măsurați foarte meticulos așa, nu știu ce costumați avea, și când a ajuns la buza scenei
și a ridicat așa mâna, dreaptă, stângă, nu contează, așa puțin, a luat aplauze. Ce încărcătură emoțională a transmis? Ce-o fi fost acolo? Nu știu. Rezultatul ăla ne poate spune. Noi n-am simțit, dar dacă oamenii au avut această reacție, deci de asta spun că actorul el trebuie să fie primul. Regizorul este maestru care pune în valoare și actorul și contextul în care el trebuie să se simtă bine, să-i creeze ce trebuie să... Încrederea. Da. Pentru că încrederea asta a actorului pe scenă sau actriței pe scenă stă în primul rând în relația cu regizorul și în încrederea pe care ți-o dă rolul pe care l-ai primit, dar mai ales încrederea că orice s-ar întâmpla, ai spatele acoperit. Da. Sigur va sări cineva să te ajute. Da. Sigur nu o să te lase să mori acolo dacă nu ai obiectul scenic de care ai nevoie. Se va întâmpla ceva. Cineva, cumva, undeva, ceva te va ajuta. Da. Deci încrederea e dată de toată lumea pe care, fiind pe scenă ca actor, o simți că e acolo cu tine. Da. Contează foarte tare. Nu vă spun în culise cum sunt actori. Să aibă tot ce le trebuie. Avem recuziterul care are, respectivele obiecte, recuzite și astea. Verifică-ți asta, e bine aici, al mult mai încolo face. Nu, lasă-l acolo. Adrian, am chestia aia. Mitică, sunt alea la acolo. Da, mă, sunt la locul ăla. Siguranța cu care ne mișcăm noi prin culise și promptitudinea cu care facem schimbări, manevre, le dă lor o liniște. Își văd fără probleme de treaba lor. Adică au atât de mare încredere că noi ne-am făcut treaba și știu că e bine, încât nu există gândul ăsta să îi treacă când, aoleu, dacă n-am scrisoarea nu știu unde, când deschid acum cartea asta. Da. Că dacă i-a venit asta în cap în timp ce zice un monolog, s-a terminat. Cine știe pe unde o mai duce? S-au întâmplat accidente. Când trebuia să se sinucidă un actor de la noi în spectacol, bineînțeles. Corrado Negreanu, la anunț la mica publicitate, Alexandru Sever, sau nu știu, nu contează Sever, o studentă comunistă, ilegalitate, el profesor universitar o găzduiește, se înfiripă așa o iubire, siguranța o ridică pe domnișoara care va suferi cumplit prin beciurile așa, închisorii, nu știu ce, și el are un regret că într-un fel a demascat-o și vrea să se sinucidă și chiar și face chestia. Și din bibliotecă scoate un pistol. Dă la o parte niște cărți, în spate, în dosul cărților era pistolul. Și scoate pistolul și se sinucide. Pistolul ăla nu era în dosul acelor cărți. Ce faci? Că trebuie să se termine spectacolul cu sinuciderea ta. În primul rând că nebunește actorul. Eu ca regizor tehnic să trag cortina, ce fac buc, ăla pune degetul, dăm în alte parodii, da? Noroc că a avut inspirație. Corrado Negreanu a fost un actor foarte, foarte ușor de derutat. El n-a știut să improvizeze dacă era ceva, nu în maniera strălucită, făcea ceva, dar se încurca și el nebunea, adică avea, ce reacție a avut atunci, nu mai spun, și după spectacol normal. Și a mai dat un rând de cărți, nici acolo nu era pistolul. Și a mai dat un rând de cărți, alea erau de butaforie, erau legate între ele. Dădea cărții așa. Da, și l-a găsit. A tras. Când a ieșit în culise, era lac de apă. El era în cămașă. Cămașa era luarcă pe el. Deci au trebuit să treacă nu știu câte minute ca să-și revină, ca să poată să facă scandal. Da, n-am putut nici măcar să facă scandal. Exact, da. Deci, chestiile astea sunt inadmisibile, să zicem. De-aia se verifică. Regizorul tehnic verifică scena. Verifică recuzita dacă e la locul ăla. A spus tot ce trebuie la... Ia fă-mă manevră cu fundalul ăla, că data trecută parcă a fost mai jos și a făcut așa ceva ce nu-mi plăcea. E semn la el? Da, e bun semn. Schimbă-l, fă-l. Atunci verifici. Iar
de asemenea și actorul trebuie să verifice. De regulă, împreună cu regizorul tehnic. Verifică-ți alea. Da, le-am văzut. Sunt bine acolo? Da. Pentru că așa e. Asta e chiar o regulă. Da. Care trebuie respectată. Nu vii în viteză și aoleu, unde mi-e aia? Că nici ăla nu știe că l-ai zăpăcit când e în culise acolo și o caută sau nu știu. Sunt actori care, printr-o anumită, cum să spun, nu neglijență, zăpăceală pe care o au în culise sau intră târziu în scenă, se duc la o altă intrare, că na, și nu au ce trebuie acolo. Unde e ăla? Păi vină mă că pe aici intri. Trebuie să fim atenți și asta, munca de culise are rolul ei. Lăsăm astea tehnice, deja le-am învățat, le știm, hai să zicem că sunt făcute bine, nu mai ai probleme. Dar sunt toate celelalte care, da, unde e, stai că mi s-a rupt un nasture, ce faci? Vino repede, avem timp să nu, lasă-l așa, pune un act de siguranță, vine cabiniera, cheamă. Adică noi trebuie să fim foarte atenți. Noi stăm la intrarea în scenă din hol actori și de la cabine, ca să vedem cum vin ei. Eu îi las să vină singuri, să-și păzească intrările, au la cabine, aud spectacol, ca să-și intre într-o reflex a lor. Că dacă stau după cum îi chem eu, se relaxează. Se relaxează. Și o să mă cheme. Da. Și ori vin prea târziu sau vin prea devreme, de ce vin acum, că mai aveam timp, mă chem la replica cu tare. Și atunci ei știu cum. Bine, asta se face tot în repetiții și în astea se stabilesc. Eu știu când trebuie să vină și m-am uitat, ăla e la locul lui? Nu e. Ia să vedem. E de vorbă, în fața ușii. Hai. Sigur că totul e cu timp, nu așa în ultima. Se mai întâmplă. Sau, sună telefonul și n-ai sonerie. S-a întâmplat. N-a mers soneria. Păi ce să fac? Am bătut la ușă. Ia aveți treagă că bate cineva la ușă. Fabulos. Era Costică să spună că nu poate să vină Mitică, că de fapt sunt Mitică, nu poate să mai sunat. Actorul a scos. Da. Dar decât să nu se întâmple nimic. Da. Trebuia să se întâmple ceva. Cum afli tu vestea dacă nu? Dar am intrat eu în scenă când se putea, că eram civilizați acasă. Am mers pentru o deplasare, să facem fără pauză. Și ne-am dat seama că la pauză cineva trebuie să se schimbe o actriță. Un actor. Și actrița era singură în scenă, ce să facă? 4 minute stând în fața publicului. E ceva enorm. Timp în teatru. E dilată și s-a terminat. Și mi-am pus un halat, că era la fabrică undeva. Ce faci, Maricico, cum o chema pe aia? Păi, scenă de improvizație total, incredibil. Păi da, știi că eu te iubesc și tu l-aștepți pe domnul inginer, că de mine nu-ți place, că sunt la șaibă, la strun, ca și tine. Și tu nu, că tu te la... Hai mă, lasă-mă în pace, că tu... Și am început acolo. Și a venit la ce? Gata, domnul inginer, să trăiți la și s-a schimbat. S-a schimbat. Excepțional. Adică, ce să faci? Excepțional, Dumnezeule. Și la altă deplasare în care n-a venit farmacista, la acea celebră, cum s-a făcut de a rămas Catinca fată bătrână, acel celebru spectacol. Era drăguț. Era un spectacol mișto, era așa viața respectivei domnișoare până mai la adult, la adolescență, deja maturitate. Așa, și... Ar merge remontat. Da, pentru că ea cunoaște niște Uităm textul. Ea întâlnește niște personaje, niște bărbați. Mă rog. Și totuși rămâne. Nu rămâne, de fapt, ca metaforă. A fost deflorată când băuse ceva și n-a fost în regulă și în sfârșit. Dar cunoaște niște bărbați în sfârșit. Dar rămâne singură. Că nu. Deci cum în ce an a fost montat? Prin 70 și 80 și l-am prins. Da. Să vă schimbați, vă rog, părerea despre anii 70. Da? Deci ați auzit despre ce era vorba în teatru în anii 70. Cum s-a făcut de a rămas Catinca fată bătrână, nu fată mare. Nu fată mare, bătrână, scuze. Da.
Corect, e o mare diferență. Da. Pentru cei care nu știu, o să vă mirați. Da, că nu era măritată, n-a rămas. Corect. Da. Și n-a venit, eram la Academia Ștefan Gheorghiu, că făceam tot felul de deplasări atunci, da. Ne autofinanțam, culmea e. Deși eram teatru de stat, ca și acum. Dar ne autofinanțam. Am avut într-un an 70% autofinanțare. Cu turnee, în toată țara, în toate coclaurile. Lumea venea, adică te așteptai, ce căutăm noi, frate, la Târgu Neamț? Bă, veneau oameni îmbrăcați frumos, luau autografe, aplaudau. Noi veneam și cu spectacole accesibile, ușor, cu comedioară, ceva, cu poveste, nu cu tortocheri psihologice, să nu... Lumea satisfăcută, bun. Și n-a venit farmacista asta. Mi-a pus halatul și dacă în loc de farmacist e farmacist. E farmacist tot ăla. Da. A pus halatul apoi la ghișeu. Excepțional. Da. Adică trebuie să salvezi. Mai întâi salvezi și după aia începe discuția cine a fost de vină și Da. N-ai cum, e ca în armată, execuți, după aia raportezi. Discutăm ce s-a întâmplat. Da. Nu, mă rog, ce am mai pățit eu, că eram la liceu Mihai Viteazu, înainte de 90. Ia o scenă acolo așa pentru ele foarte... Și jucam Milionarul Sărac. Mă rog, spectacol de ăsta, nu vine cum... Mă rog, nu spun povestea, trebuie să intru, adică ce conține spectacolul, ca text, ca poveste. Căutați Milionarul Sărac, adică aveți și noastră niște datorii Tudor acolo. Popescu, parcă, Tudor Popescu. Și n-a venit un subofițer de miliție. Păi ce să facem? Am intrat. M-am îmbrăcat în subofițer, foarte tot, aveam 3 replici. Și o mișcare, știam spectacol. Jolly Joker. Da, zic că... Absolut când oriunde. Tovarășul locotenent, e o urmă de picior pe canapea. Da. Făceam o fotografie. Tovarășul locotenent, am găsit chestia asta. Un nasture. Îl băgam într-un plic, aveam o geantă. Eram cu ăștia la criminalistica, că spărseseră casa. Bun. Și ieșeam de acolo. Asta era tot. Vecinul care reclamase spargerea, tovarășul Tincu. Ieșea odată cu mine. Tovarășul Tincu, spunea locotenentul. Ieșiți cu tovarășul Marian și dați o declarație. Plutonier Marian și dați o declarație. Bun, asta era tot. M-am îmbrăcat și au început să râdă toți. Spectacolul curgea, n-aveam treabă, că ăla nu venise. Era. Și au început să râdă, se știa că intru, că s-a vorbit în culise. Și au început să râdă tehnicienii, de cei din culise. Cabiniera era în lacrimi, de râs. Actorii au început să râdă. Radu Panamarenco, Agata Nicolau, Sebastian Papaiani, Mihailescu Brăila era. Râdeau. Băi, mi-am dat seama că se râde de mine. Eu aveam pantalon pană de milițian în cizme. Eu sunt încrăcănat. Ziceai că sunt motanul încălțat. Cum apare el pe pagina de... pe coperta cărților. Și de astea râdeau ăștia. Bine, hai că m-am mai liniștit, că au râs, m-am mai mobilizat și eu râdeam și m-am uitat în oglindă, nu contează. Am intrat. Acum când să ies din scenă, fac toată treaba cu nasturile, cu urma. Când ies în culise, zice, tovarășul Tincu, ieșiți cu tovarășul Marian și dați o declarație. Nu știu ce. Marian și mai cum vă cheamă? Mă întreabă actorul. Zic, vă rog frumos, nu-i treaba dumneavoastră, haideți. Eu când am ieșit din culise, deja l-am leșinat, pentru că întrebarea mea picase așa total aiurea. Băi, nene Mircea, ce-mi faci? Mircea de Băi, nene Mircea, ce mi-ai făcut? Zice, așa se face actorului când e la debut. Păi eu sunt actor, mă, frate, sunt Ana Mărât, regizor de culise, salvez spectacolele. Băi, mă omorâți mai mult decât... Și mai cum, așa, mai genial. Da, îți dai seama... Nu-i treaba dumneavoastră. Da, ca să zic ceva, să nu risc ca prostul. Păi, nu, joci, nu? Da. Știi ce înseamnă? Deci ai un text știut și să zicem nu acolo unde te poți juca cu și zice cineva ceva, te încurcă. Și trebuie să zici ceva, că nu rămâi ca așa să te simtă lumea. Că te-a luat. Da. Și atunci... Dar acum nu spică bine, știi? Doamne. Da. Vai. Bineînțeles că sancționat am fost și eu și respectiva textul, persoană. da, corect. Nu că am schimbat textul, că n-a venit ăla și că eu a fost de vină, actorul respectiv. Dar astea sunt riscurile, ca să le zicem. Dar de multe ori n-ai ce face. Așa e. Un actor mare. Micile accidente se rezolvă. Dar după asta, cum să spun, aceste, că sunt
practic probleme de serviciu, că și asta este un serviciu, o treabă, nu e, la teatru ne distrăm, nu e așa, nu e, muncim și distracția între ghilimelele respective e alta, nu așa cum o percep oamenii. Am fost în club, cum e foarte bine, se aude muzica, dansează aia la bar, ăla e la ceva, o băutură și se simte bine. Nu, la teatru e altfel. Te simți altfel, ca participare, nu poți numi distracție, nu știu cum să zic. Avem un vocabular limitat în limba română, avem problema asta, da, e distracție, da, a te simți bine, ca să zic așa, că nu avem noi cuvinte, dar asta e, adică te simți bine, e bine la autentic, satisfacție. Exact, și satisfacția trebuie care iese, domnule, publicul ăla apreciază. Da, așa e. Da. Lucrul lui bine făcut. Da. Chiar asta e. Lucru bine făcut e o satisfacție. Eu personal și acum, dacă se întâmplă ceva, nu spun câte reproșuri mi-aduc. Adică o iau înapoi așa, pe firul evenimentului, să văd de unde s-a întâmplat, ce s-a întâmplat. Iar dispute dure, vehemente, sub formula de injurii sau astea, eu n-am avut. Am fost de fiecare dată precis în ceea ce mi-am dorit să fac, nu că așa vreau eu, că așa era bine, cum am spus mai devreme, dar nu, am fost prieten, trebuie să fiu, dacă nu ești prieten cu lumea, prieten ce înseamnă? Așa, de meseria aia de acolo. Oamenii nu că nu te ascultă, nu se simt relaxați. Nu poți să stai cu gura pe omul respectiv care a greșit de 3 ori o manevră și regizorul din sală face spume, că nu este ce faceți, voi vă bate joc de noi. Trebuie să intervin. Lăsați-l puțin, că nu știu ce are, n-avem semne, e vina noastră, aveți puțină răbdare. Și îl face. Și dacă iese ăluia a 5-a oară, după toată nebunia aia și zic, calm, fii atent, te rog eu frumos, nu mai fă de la tine, așteaptă semnalul meu, zică cum, ritmul care e, mai facem acum, după pauza asta, că e plin de nervi regizorul, bem o cafeluță și să mai facem o manevră amândoi. Și faci. Și iese omul e mulțumit și el, s-a simțit, că nu e dat deoparte, schimbați-l pe ăla că e prost. Da. Nu, trebuie să-l implici. Cine poate să se implice deloc, n-ai ce să-i faci, da. Alții chiar vor și nu îi marginalizezi, lasă-i să fie acolo participanți, să simtă că fac și ei ceva. Așa e. Pentru că ți-a plăcut cum a ridicat cortina, ți-a plăcut ce la fix ți-am făcut manevra, zic, da, foarte bine, ai văzut cum ți-am dat fumul la fix pe replica aia, ca să nu la copăr pe ăla, când a început așa să se risipească, atunci a început să vorbească, ziceai că e fantom, da, zic, așa să faci, pe știu eu când, sunt recuzitieri, mașiniști, care stau mai mult în culise, care știu replici ale actorilor din spectacol, știu replici. Adică nu așa una, două, text întreg. Ceea ce înseamnă că ei participă. Da, sunt implicați. Sunt implicați. Participă la actul ăsta și le place. Adică tehnicianul de scenă, doamne, trebuie să, am zis-o, iubitor de teatru, de acest fenomen. Da. Un fenomen teatru. Eu am fost fascinat și eu mă duceam să fac sport la Rapid și am văzut afiș în aia. Zic, mă angajez. Zic, mă duc, doamnă, da, zice, sigur că da. A doua zi m-am mai dus la facultate și nu m-am dus la fabrică, eram la Seral. Subinginer Seral, construcții. Erau cu fiare, cu alea, cu integrale duble. Lasă-mă, frate. Eu deja ascultam muzică sinfonică, eram spectator la teatru, vedeam la Bulandra schimbările alea, la vedere scena elisabetană făcută de Liviu Ciulei și aia n-ai cum să schimbi acolo. Da, neapărat. Și zic, Doamne, nu mă văd și eu așa, neștiind eu vreodată, că zice, mult îmi place să fac chestia asta. Asta zic. Și din momentul ăla, cum a zis, că ridicatul cortinei la cocoșelul neascultător, gata, n-au mai fost. Deci 40 ceva de ani, eu n-am mai avut ce fac cu mine însumi. Eu știu de atunci. Ăsta e drumul meu. La revedere. Unde ajung, nu știu, dar e drumul ăla pe care am apucat. E bun, e drumul bun. Da. Nu știu unde duce. Că între timp ai mai făcut o pauză,
te-ai oprit într-o poieniță, ai făcut stânga că e un complex așa, ai altă discuție, dar ai continuat drumul. Așa e. Da, la mine a fost foarte simplu totul. Adică am avut derute. Iar E o chestie, eu credeam, noi mai glumim câteodată noi între noi actorii și noi zicem că la Odeon există o regie tehnică de 3 dani, e ca la karate, că sunteți 3 dani, că e și Dan Iosif și dumneavoastră și sunteți 3 dani și noi, de 3 dani e clar, adică e de bine, domnule, nu se poate așa ceva. Adică ne-ați intrat cumva în suflet, deși noi suntem cu Clasic e Fantastic, suntem asociați, nu suntem 100% ai, cum ar veni, dar noi ne simțim membrii familiei pentru că ne-ați făcut dumneavoastră membrii familiei. Și nu suntem foarte implicați în sensul că aveți ceva simplu și vă faceți singur mai mult. Și de multe ori eu chiar mă simt așa, nu inutil, dar vă zic, sunt vizitator pur și simplu. Băieții știu ce a de făcut la lumina astea, nu aveți probleme acolo cu decorul. Și tot timpul sunt extrem de atenți și tot timpul salvează și scot momente, că evident că și la noi sunt... Oricât de simplu ar fi, până la urmă tot se întâmplă ceva. Fie că e intervenția copiilor, că fiind spectacole pentru copii, trebuie să mai schimb câte ceva. Noi suntem o familie. Da. La propriu chiar suntem o familie. Cu toții. Dacă nu suntem cu toții, nu suntem familie. Cineva... vreau să-mi iau viața în piept singur. Te rup de familie. Te rup de familie. Noi și nu putem decât în familie. Domnul Dan, cred că ați cumva colateral ați dat de fapt soluțiile pentru toate problemele din ultima perioadă din teatru bucureștean, care am auzit cu toții care suntem cât de cât implicați în fenomen, că sunt anumite instituții, unde sunt tot felul de probleme intestine. Problemele astea intestine se datorează de fapt lipsei acestei coerențe în decizie. Dacă vrei să faci tu, dar du-te tu, că nu, adică du-te de viața ta și fă-ți treaba ta. Aici trebuie să fie o familie și în familie trebuie să existe respect și înțelegere și dragoste, că altfel nu e o familie. Și să nu uităm că într-o familie socrul zice ceva, soacra zice altceva, mama zice ceva, tatăl zice altceva, soția zice altceva, soțul spune altceva, copiii ăla vrea, care are 18 ani nu știu unde, ăla micul vrea nu știu unde. Și nu poți să te rupi de familie, trebuie să conlucrezi așa cu ei. Exact. Îi iai așa, așa sunt. N-ai ce să faci, nu merge cu rigurizitate matematică, pentru că nu o să găsești pe nimeni niciodată. Exact. N-ai cum. Iar în familia asta care, am și exemplu pe care că trage fiecare cu mine, nu se iubesc. Ba da. Și nu stau împreună. Asta e se ceartă. Cum să nu se certe? Cum să nu se certe? Ce Dumnezeu? Dar nu se iau în brațe. Suntem români. În România neamul și familia sunt esențiale. Noi și cu italienii, cred că în Europa suntem atât de cu familia și cu neamul, familia extinsă. Doamne, ne certăm, cum să nu ne certăm? Dar ne iubim și știm că ne împăcăm și știm că până la urmă ne putem baza pe familie, în primul rând. Astea sunt sprijinul. Și atunci când găsești o familie într-o instituție cum e un teatru, este un lucru fabulos, adică să știi că te poți baza pe cei de lângă tine, că poți să ai încredere că te vor salva. E fabulos. Doamne, sunt și nu știu, teatru, că sunt eu aici și vorbim despre teatru, ca să nu luăm așa la modul general. Deci teatru implică un alt sentiment față de cele știute, că există ele. Geo Costiniu, mare actor al nostru, a decedat, Dumnezeu să-l odihnească. A jucat comedie în seara în care pe catafalc era tatălui. Murise. Și a jucat comedie. A plecat de la plângând, a jucat comedie, a făcut lumea să râdă, s-a întors să plângă din nou. Nu s-a suspendat spectacolul. Nu spun că e bine, că e rău. Dar ce a fost în sufletul omului ăla? Că el putea să zică, nu pot să joc. A venit, a jucat. Au mai fost, așa este. Și am avut un profesor care a făcut asta cu situația era cu fiica. Și tragic. Sunt situații tragice, dar există un anumit,
hai să-i spunem, o igienă a responsabilității, Exact, da. pentru că e o responsabilitate. Dar nu, Pentru că e și o responsabilitate față de societate și față de lumea în care trăiești și de familia asta extinsă. E o responsabilitate. așa este. Și familia îți va menaja durerea, Da, dar și tu trebuie să da, ai grijă de familie. da. Adică, Din punct de vedere legal știm bine că ai zi liberă, ai cu da, tare, da, dar da, da, da. legalitatea asta, de-aia să trăim într-o altă lume, alte reguli, alte Așa e, legi. așa e. Cosmin de la Sunet, de la noi, taică-sul tot așa decedat și el a venit, a făcut spectacol. Că era atât de complicat că n-avea cine să-l facă. Fără să iasă discuții. Da, da, da. Și eu am pățit cu mama. Ce să faci? Nu că acuz pe nimeni. Colegii mei au zis, fac în locul tău. Nu. Sunt niște manevre pe care nu vreau să le greșiți, să nu iasă discuții. Mama a plecat. Ce-i mai fac? Da, așa e. Știi? Dar de asta spun că e o conștiință profesională aparte în Așa e. meseria asta. Așa e. Așa e. Adică toți avem conștiință profesională. Cât e ora? 16. Hai bă să plecăm. Mai stăm un sfert de oră. Hai bem o cafea, mai stăm un sfert de oră, mai facem 2 acte. Zic așa. Nu. Mai stăm 2 ore când ai și scena aia. Stăm, frate, ce să facem? Haideți, mă, să ved. Mai stăm 4. Mai stăm 4. Du-te, mai iau o vodcă. Nu te mai gândești la tine. Te gândești că trebuie, Că trebuie să să iasă fie treaba bine. aia. Da, așa e. Nu avem altceva. Nu știu. Lumea înțelege sau nu înțelege. Cel implicat înțelege. Din afară, Poate părea foarte science fiction. da, Așa e, poate părea. da. Domnul Dan, nu o să-mi iert chestia asta dacă nu o fac. La TED Talks aici noi avem și un mini chestionar din ăsta, Da. de întrebări rapide. Categoric. E un chestionar destul de simplu, se bazează pe chestionarul lui Proust, dar nu numai. Așa. Prima întrebare e foarte simplă, ar fi trebuit să o învăț până acum, după 50 de ediții. Domnul Dan, ce e fericirea? Eu cred că e greu de definit. Nu pot să o definesc. Eu personal. Nu pot să o definesc pentru că e chestie de percepție. Unul spune că e fericit că și-a cumpărat un Audi A4, dacă ăsta o fi un ultim model, că eu nu conduc mașină, nu cunosc mașini. Altul că a citit o carte, altul că a văzut Mormântul Sfânt. Nu știu. Deci, depinde de percepție. Fericirea e percepție. Percepție. Percepție, așa zic eu. Ce fredonați în baie? Numai muzică simfonică. De la 21 de ani numai muzică simfonică ascult. Aveți un film care v-a marcat? Tot ce înseamnă Ceplin. Sunt posedat. Luminile orașului în special. Ce ați visat azi noapte? Sincer, eu sunt abstinent, nu beau alcool. Stăteam la rând undeva la un market și vreau să-mi cumpăr o sticlă cu vin, Perla, cum știam eu că era pe vremuri la litru, făcut de murfatlar. Eram undeva pe la mare, la Constanța, pe litoral. Pe litoral, da. Și m-am întrebat în vis, bă, dar eu nu beau, de ce mi-au băutură? Ce-o fi fost visul ăsta, nu știu. Să nu mă apuc. Am 16 ani când nu mai beau nimic. Alcool, nici bere, nimic. Fie acolo, subconștientul vine, zice mai. Da. Cine știe, da. Aveți superstiții? Da. Nu știu dacă pot să numim. Deci, am mai spus-o cuiva că acum 2 săptămâni, la spectacolul Cui e frică de Virginia Woolf, Carmen Tănase a vrut să-i filmez puțin în culise, înainte de începerea spectacolului, cum își dau șuturi în fund, că asta se înseamnă baftă, să fie noroc la spectacol, în obiceiul actorului. Și după aia ea zice, te filmez când bați gongul. Și abia atunci mi-am dat seama că m-a filmat că bat gongul, că 3 gonguri trebuie să bat. Atunci mi-am dat seama că eu, înainte de a bate gongul, îmi fac cruce.
Atunci am realizat, filmat, Da. fiind zic, bă, dar eu Eu asta fac. asta fac și m-a filmat așa. Nu știu, a postat pe undeva, nu m-a interesat. Dar asta nu cred că e o superstiție. Nu cred că e o superstiție. Da. Nu prea sunt superstițios. Vreau să le rup. Dacă e ceva să zic că nu, să nu mă întorc, nu, mă întorc. Mă întorc și văd și fac. Da. Da, nu. Nu prea. Eu nu vreau să fiu așa. Asta e mișto. Asta e obiceiul omului care le știe, superstițiile, și tocmai pentru că le știe că există, le rupe. Da. Nu se lasă subjugat de ele. Deci asta cu crucea nu este. Nu. Da. Ați colecționat vreodată ceva? Am avut o impresionantă colecție de discuri de muzică simfonică pe care am făcut-o cadou. Peste 500 de discuri. Discurile erau Ați făcut-o cadou? Da. Ați făcut-o cadou? Unei persoane care avea mai mare nevoie decât ca și o bibliotecă. Biblioteca mea de teatru. Nu trebuie să stea ceva nefolosit. Dacă cineva are nevoie de aia, de ce să o țin eu? Să o folosească el. Așa e. Da. Aveți TikTok sau nu aveți TikTok? Nu. Mamă, da. Vedeți, v-am zis că nu e chiar ca pe vremea lui Proust, dar e pe acolo. Da. Aveți scriitori care vă plac? Vă referiți la ăștia români? Sau? Mă refer la toți așa. Hai să unul așa care să vă fi rămas așa. Evgeni Vodolanski. Ăsta este nou acum. Eu am luat contact. A fost și pe scena Teatrului Odeon, nu? Da. L-am văzut când a fost atunci conferința. Senzațional, le lansa atunci Aviatorul. Eu am citit și recomand tuturor această carte. Asta cum Dumnezeu se... Laur? Laur, da. Am citit-o de 2 ori, când venind să cred cât de e profund tipul. Dar, hai să zicem pe ăsta, mai luăm. Că e acum, că e proaspăt. Eu citesc foarte mult și în continuare. Și asta zic, când se schimbă și au fost și... Dar e cel care e acum, parcă are o anumită... Da. Numai el, Hai să zicem că ăsta e. Da. Ce desen animat v-a marcat? Păi trebuie să mă fi marcat când eram la vârsta respectivă, că ce erau alea, Walt Disney, cred că la 101 dalmațieni. Mai mult decât cu Bambi sau ce. Da. Deși am înțeles că și alea erau făcute până în 30 sau nu știu. Da, foarte vechi, da. 59 fi născut, 60 le-am văzut. Deci 60, deci deja erau vechi, aveau niște decenii în spate de când erau. Culmea e că se bucură de audiență și acum. Sunt, într-adevăr. Dar ce e moartea? E o trecere către ceva din viață. Așa cred eu. Am fost confruntat cu acest fenomen când mi-am tăiat într-un geam la picior o chestie acolo, un mușchi. Și am pierdut foarte mult sânge, am avut o slăbiciune și am zis, Doamne, mă las în mâinile Tale și nu regret că se întâmplă. Și mă așteptam să mor, foarte împăcat. Și e adevărat că vezi viața, toată viața. Nu știu n-am cum să explic, dar a trecut totul în viață și nu mi-am reproșat nimic. Eu sunt un om care n-am făcut rău nimănui, nu cunosc sentimentul invidie, nu cunosc sentimentul ură. Eu nu știu cum să urăște cineva, urăsc pe cineva, n-am cum, sau să invidiez, n-am. Fiecare cu treaba lui, fiecare în sfârșit. Și îngropându-mi și părinții, mi-am dat seama că nu e ceva cumplit. Suntem o prezență care la un moment dat trebuie să dispară. N-am speranțe a unei lumi de apoi la astea, dar o trecere către ceva, nu știu. Nimeni nu știe să... Dar în nicio caz, frică nu există. Și mai degrabă e interesant, am început și eu de ceva vreme să mă gândesc la chestia asta, că e mai interesant și mai ciudat, de înspăimântător, de unde, Doamne, iartă-mă, venim. Da? Că nu poate să fie doar fiziologic, dar de unde, ce a fost
Și unde am fost înainte să fim aici? Da? Și cine a hotărât să venim noi și să vină altcineva? Că vorbea, suntem mulți. Un pic da. Adică asta e. Cum s-a potrivit să fiu eu ăla? Da. Cum a cunoscut tata pe mama? Fix în ce atunci și fix acolo. Că mama e din Ardeal, tata din Oltenia. Și mama a venit la București și ăla a venit la București. După aia nu știu cum s-au întâlnit la Constanța. Și câte conjuncturi au fost necesare ca să se întâmple prezența. Și asta nu e gândită. Nu știu, cineva le-a aranjat. Cineva le-a aranjat. Da, e ceva aranjat. Da, așa cred că Domnul Dan, ce miros vă bucură cel mai tare? Ăsta de primăvară, frunze, flori, da, iarba verde. Da. Cum vă simțiți? Cu ce? Acum? Acum? Foarte bine. Da, mă simt, adică discuția a fost foarte amicală, să o numim. Puteam să stăm și în culise să vorbim. Nu e așa? Eu v-am zis că așa o să facem. Foarte, foarte bine mă simt. Chiar mă bucur că am vorbit. Vă mulțumesc. Adică, în general, lumea e mai puțin interesată de ăștia lumea e foarte nevăzuți. Domnul Dan, lumea e foarte interesată. Lumea nevăzută a teatrului. Nu, da? e o preconcepție din asta de culise noastră, că nu da. e interesat. E foarte interesat. Asta e bine. E foarte adică trebuie să spuneți și voi, că adică ori confirmați ce zic eu, ori nu, adică e treaba voastră, da. Bă, ce fac și ăia? De ce trebuie ăia acolo? Da. Ce fac ei? Aia, nu. Poate să mai înțeleagă și unii din ăia care nu înțeleg ce fac ăia. Și care au ei așa niște puteri de decizie și poate înțeleg exact, puțin mai mult. Mie îmi pare rău că nu există așa o școală a tehnicienilor. Regizori tehnici. Noi, spre exemplu, ne-am făcut unul pe altul. Pe mine am făcut Ucenicie am făcut. Eu am stat un an lângă Stelian Cărbunaru până am învățat. Trecut de la mașinist, rămas pe statul de plată al mașiniștilor și am stat numai cu Cărbunaru. Neatiti, ce faci? Mâine la ora 10 ești în teatru. Păi dă-mi repetiție, n-avem nimic. Avem de făcut ceva. Să ne uităm puțin la recuzite. Vreau să vă dăm un fotoliu. Ce facem acum? Te duci acasă. Adică totul să fie exact cum e. Da, zi cu zi. Strict pe problemă. Eu după aia l-am ajutat să ajungă regizor tehnic pe colegul Dan Benga. Dan Iosif, care era recuziter. Dan Iosif la fel a fost recuziter și împreună cu Dan Benga l-am școlit pe Dan Iosif. Cei 3 ani de care am zis. Exact. Și e bine. Subitor de teatru amândoi. Așa e. Și ăsta Cine sunt mai ales că dragi. el trebuie să preia frăiele acum, că noi suntem în vârstă. El trebuie să le preia și le prea bine. Mai ales că e și cu nou ăsta val, așa, cu globalismul. Da. Mă rog, are implicații de diverse factori așa. E bine. E bun. Da. Vă mulțumesc tare de tot. Și eu vă mulțumesc. Și sper să ne mai revedem. Cum doriți. Așa cu mare plăcere. Primăvară frumoasă. La fel vă doresc la toată lumea. La revedere și ne revedem. La revedere.